Aproape 360 de milioane de lei au fost încasați la nivelul județului Olt și asta în primele 6 luni ale lui 2017. Gradul de realizare a depășit estimările inițiale cu aproape 1%. Cei mai mulți bani au mers direct la bugetul statului și fondul asigurărilor sociale de stat s-a îmbogățit cu sume consistente. Din Olt au ajuns pentru acest capitol bugetar aproape 140 de milioane de lei și la Fondul Național Unic de Asigurări de Sănătate și Șomaj au mers bani frumoși. Pe bugete, situația se prezintă astfel. La bugetul de stat, încasările au fost de 144,43 milioane lei. La bugetul Fondului Unic de Asigurări Sociale de Sănătate s-au colectat 70,23 milioane lei. La bugetul asigurărilor sociale, 139,08 milioane lei. Și la bugetul asigurărilor pentru șomaj, 5,34 milioane lei. Contribuabilii, persoane fizice sau juridice s-au achitat de obligațiile față de stat, de bunăvoie sau constrânși de autorități. Așa se face că în primele 6 luni ale anului, Administrația Județeană a Finanțelor Publice Olt a emis mii de titluri executorii. Tot pentru recuperarea creanțelor datorate statului au fost aplicate și mii de popriri pe conturi bancare, dar și peste 140 de sechestre pe bunuri mobile și imobile. Au fost emise 28.528 titluri executorii pentru debite în sumă totală de 70,59 milioane lei. Au fost aplicate 142 sechestre pentru bunuri mobile și imobile în sumă totală de 31,53 milioane lei. Au fost aplicate 15.032 popriri pe conturi bancare în sumă de 104,27 milioane lei și au fost aplicate 2.941 popriri pe venituri terți în sumă de 57,35 milioane lei. Măsurile impuse de administrația financiară Olt nu au rămas fără ecou. În consecință au fost recuperate creanțe bugetare ce însumează peste 37 de milioane de lei. Cei mai mulți bani au ajuns la bugetul de stat după aplicare de popriri pe conturile bancare, peste 17 milioane de lei. Sume consistente s-au strâns și după începerea executării silite, 16 milioane de lei. Cei mai puțini bani au fost încasați în urma vânzării bunurilor sechestrate, doar 160 de mii de lei.